Salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Ne aflăm la nevertebrate.ro pentru a discuta despre seria Experience din gama de filtre de la Eheim. Modelul despre care vom vorbi astăzi este Eheim Experience 250, un filtru destinat acvariilor între 120 și 250 de litri, însă eu personal nu l-aș folosi la acvarii mai mari de 100 de litri, pentru a avea filtrarea maximă posibilă. Este un filtru care are două coșuri, acestea au un volum total de 3 litri și consumă doar 8W, adică este extrem de economic. Vine cu o garanție de 3 ani și se pretează atât acvariilor de apă dulce cât și acvariilor marine. Am să încep să-l deschid cu permisiunea voastră și am să vă spun și ce găsim aici. Găsim un prim pad despre care vom vorbi un pic mai târziu. Este destinat filtrării mecanice. Avem un manual de instrucțiuni, inclusiv în limba română. Avem garanția. Evident că avem și accesoriile pe care o să le deschidem imediat. Da, mai avem aici câteva și o să scot efectiv filtrul. Acesta este filtrul. Am să-l și deschid. Ok, aici avem capul pompei, care nu are niciun fel de buton de amorsare. Este un filtru care are relativ puține garnituri, ceea ce îl face extrem de puțin expus riscurilor de inundație. Avem un cuplaj la care se va atașa furtunul pe care o să vi-l arăt puțin mai încolo. Acest cuplaj se scoate de fiecare dată când dorim să ducem filtrul la baie să îl curățăm. Se scoate și se pune înapoi foarte simplu. Mai avem doi robineți. Robinetul de la retur, adică cel pe care scrie out, este și robinetul din care se reglează debitul filtrului. Mai avem aici și rotorul, la care avem acces foarte simplu. Trebuie să fim atenți, pentru că rotorul are un ax ceramic. Ax ceramic care este extrem de rezistent la fricțiune, însă este foarte sensibil la șocurile mecanice. Cam asta este tot. Acest rotor se curăță periodic cu o periuță de dinți. Așezăm la loc rotorul și îi vom pune și capacul imediat. E bine ca rotorul și părțile adiacente să fie curățate la câteva luni. Cam asta ar fi de spus despre capul pompei și trecem direct la sertare. Aici avem două sertare și aceasta este cuva. După cum vedeți, este simetrică, așadar sertarele pot fi așezate în orice poziție. Avem un prim sertar cu bureți. Buretele este un material destinat filtrării mecanice și biologice. Ca și material pentru filtrarea mecanică, el ar trebui curățat la un interval de 1-2 luni. Pentru filtrarea biologică este bine să-l folosiți la început, atunci când acvariul este în faza de ciclare, deoarece buretele se colonizează foarte rapid cu bacterii, însă avem și partea cealaltă, partea negativă, și anume că capacitatea de susținere a bacteriilor, adică suprafața pe care se pot așeza bacteriile, este extrem de limitată. Este bine totuși să-l folosiți în primele 3 săptămâni, o lună. Cel de-al doilea sertar are un material destinat filtrării biologice. Este vorba despre Eheim Substrat. Acest material trebuie clătit, la fel ca și buretele, dar mai ales Eheim Substrat trebuie clătit, deoarece în timpul transportului, din cauza fricțiunii,
multe particule din sticlă sinterizată ar putea ajunge în acvariu. După o clătire temeinică, se așează în filtru și acesta poate fi pus în funcțiune. Este un material destinat filtrării biologice cu o suprafață foarte mare, se colonizează puțin mai greu decât buretele, datorită faptului că buretele are mai mult oxigen la dispoziție, însă odată colonizat face o treabă excelentă. Am să-l așez la loc, este important să așezați cele două sertare exact în poziția corespunzătoare, după care se poate folosi acest pad. Deși eu nu sunt un mare fan, am mai spus-o și la filmul făcut cu ocazia filtrelor Eheim Classic, pentru că mă obligă la o mentenanță mai frecventă, însă dacă vreți voi puteți să-l folosiți, însă nu uitați să-l curățați odată la o lună, două cel mult. Se așează capacul pompei peste filtru și întotdeauna se acționează clemele pe diagonală pentru ca acest capac să se centreze perfect. Ok, mergem mai departe. Acesta este inul, practic pe aici va intra apa. O să deschid și cutia cu accesorii într-o clipă. Aici avem furtunul. Acest furtun se va tăia în funcție de necesități și se va stabili în funcție de distanța de la filtru până la suprafața apei. Ok. Mai avem o vaselină specială care se va folosi de fiecare dată când deschidem filtru și se va aplica pe garnituri. E important să folosim această vaselină deoarece garniturile vor rămâne proaspete. Mai avem altul, mai avem sorbul care se așează pe această țeavă. Această țeavă se va tăia în funcție de înălțimea acvariului. Mai avem ventuzele și, evident, siguranța care se așează peste furtune pentru ca acestea să nu se smulgă accidental. Cam asta ar fi de spus despre componența acestui filtru. Am să vă spun și câteva cuvinte în urma exploatării acestui filtru. Practic e un filtru foarte fiabil, foarte silențios. Gamma Experience este urmașul gamei Professional 2. Această gamă se află în producție de 10-15 ani, oricum foarte mult. Filtrul consumă puțin, are o eficiență bună, îmi place foarte mult pentru că aceste coșuri sunt destul de late și apa trece ușor de jos în sus, practic oferind un timp de contact între apa care se filtrează și mediile filtrante destul de lung. Consider că e o gamă reușită, e o gamă la un preț accesibil. Filtrul este făcut în Germania și îl recomand tuturor celor care au acvarii, aș zice eu, undeva între 60 și 100-120 de litri maximum. Vă mulțumesc foarte mult că ați urmărit acest film și ne revedem data viitoare.